Bună ziua, lapte? Ia uitați cum se care aici laptele. Mâini cum se care? Că vorbeam ieri. Ăștia sunt solzi de pe casă. Niște solzi de lemn. Așa. Și am mare noroc. Azi la 1 o să fie o lansare de carte și o să participe la eveniment și ansamblu, celebru ansamblu Arcanu de dansuri populare de aici, din Moldova. Să mă care să văd și ceva țopăială. Două mere, două pere, pe sărul la revedere. Asta e o casă tradițională. Mergem spre stânga și biserica veche Cola. Cu bunăvoința părintelui am reușit să intrăm și în biserica veche, deci din satul Colacu. Ne-ați putea spune mai multe despre... Se poate spune foarte multe despre această biserică. De după război făcut totul. Sunt niște chiciuri, din punct de vedere artistic. Ca icoană, da, foarte valabilă. Da? Din punct de vedere artistic, singurele icoane vechi care ne-au rămas, asta două de aici. Și asta din secolul XIX. Însă, acele... da, cum să vă spun, sunt pictura realistă. Da. Adică arată exact omul cum este, nu înduhovnicit. Această biserică este prinsă în Cartea Monumentelor Istorice ca fiind construită la 1800. În realitate este mult mai veche. N-aș putea spune cam cât de veche este. Probabil biserica a fost desfăcută, lemnul recioplit, ca să putem vedea mai clar, se vede cum a fost recioplit lemnul. Așa arata până la 1800 și așa arată după 1800. Toate aceste încuitori de lemn vechi erau făcute din secolul 15, 16, 17. Abia când a pătruns sperul în zonă, după 1800, s-a făcut probabil altă ușă cu încuitoare, crucile puse deasupra pe cele trei turile, așa cum se pune pe fiecare biserică, au ceva specific
Mi-a spus cineva de la muzeul de la Suceava că să mai găsesc într-un singur loc Plumerițin, au semiluna la baza crucii. Prin asta înseamnă biruința crucii asupra semilunii. Pentru că acum 500 de ani, în răsăritul Europei, se confrunta musulmani cu creștini. Avem aici, din Colacu, după Revoluție, s-a scos un om la lumină, care a fost președinte tribunalului din Cernăuț și a fost și primar în Cernăuț. Este vorba despre, am un lapsus, Traian Popovici, fiul preotului numitul Popovici din Colacu. Este omul care a scăpat de la moarte 25.000 de evrei din Cernăuț, care toți evrei din Cernăuț, în număr de 50.000, au fost duși în ghetou. Este acum cinstit, este respectat. Școala din Colacu a căpătat numele său. I s-a făcut un bust în fața școlii, ca recunoștință a urmașilor. Aceasta este istoria. Mai mult este neplăcută decât plăcută și recunoștința este tardivă și târzie întotdeauna pentru înaintașii noștri. Din punct de vedere religios, ne facem datoria ca preoți aici, slujim lui Dumnezeu și oamenilor. Și cu nădejdea că toți împreună vom avea de slavă. Ziua bună! Ne puteți prezenta ce straie purtați? Cum se numește fiecare? Ce... Straie de la Căciul în jos. Așa, de la Căciul în jos. Asta este piele de lut, Astrahan. Aha, de Astrahan. Asta e bănută tot de piele de mel, cu dihuri de în altă parte, partea păpătoare. Aha, de dihor. Cureaua de piele, cam asta țăsută. Și poartă o denumire specială? O curea de piele, cu țăsută, făcută de oameni de casă, de la noi, de sărea. Ah. Cabeața cu țăsută de pârle de casă, cu sută de mâna neveste. Ah, deci nevasta gulerul. Țara e făcut de lâne, de oaiță, suț, țară făcut. Și bulițele de piele, de... Uite, asta e populară noastră de la Moldovei. Și totul autentic. Asta e portul tradițional de aici. Așa, și dumneavoastră de asemenea faceți parte din ansamblu. Ansamblul din când aveam 11 ani. Ansamblu cu Ilica Zac, cu echipa de florari. Așa. Cum se numește ansamblu? Echipa de florari, Comuna Până Moldovă și Ilica Zac. Aha, echipa de florari. Și ce dansuri tradiționale o să ne prezentați? Nu mai țin minte, ani 3, mulți ani, am 70 de ani acum. O, mulți înainte. Mulțumesc. I-au zis cum se antrenează aici băieții. Și dă-i. Eu vă vorbesc să nu considerați, că vă fac observații, să nu considerați că vă gândesc, trebuie să vă explic, să vă spun. Să încercăm să jucăm arcanul cum se joacă ca lumea, așa frumos, bărbătește. Că dacă mergem ca eu să joc și felul cum a jucat acum, și cum trebuie să jucăm noi. Doar tot noi jucăm. Acum că nu mai știm exact când se face ceastră sau ceastră, sau leagă de greșeli. Nu e nicio problemă. Și nu o să facem câteodată un găbești într-o de-a unul o să fie mai târziu.
Tot nici asta nu e o problemă. Problema principală este să jucăm cu pofte, cu sete. Să se vadă că jucăm și cei din sală care stau pe scaun să se miște, o să nu știe eu. Nu face asta. Și acum eu joc arcanul, cum a jucat nevastă acum așa la repetiții. Da, da, să-i primă. Dar nu cânta, nu cânta. Eu fac fără Să amorțiți, să dezvolți. dacă jucăm arcanul așa. Să e regal. Ceva sigur, ceva fără foc. Și atunci, când jucăm arcanul, eu vă rog din tot sufletul, nu vă oblig, vă rog, să jucăm arcanul, să zburăm pe sus. Deci, de la una, să mergem pe sus, așa se merge. Nu se merge ca robot de lemn. Asta vreau. Atât. Dacă am putut face treaba asta, restul merge fără probleme. Știi ce-mi pare mie rău, că trebuie să... Că bătrâie, Nu. Deci... Nu pot să-mi dau drumul ceva să joc cu hor, cu sârbu, ceva, apar pe Facebook. Și între astea cu amintiri, o să plec și afinată de aici, din pasatul române atât de tari și primii tăi. Reprezintă culorile și modelul național al Bine, mulțumesc mult de m-am simțit minunat. Să știți că aici găsiți niște oameni și flor și o natură, totul așa, la superlativ. Suntem obișnuiți, mi se pare că este ceva normal pentru noi. Nu se pare că este atât de frumos, doar că vin turiștii și aflăm lor ceea ce sunt, atunci suntem foarte Doamne ajută, să Doamne rămân. Eu mă ajută, așa retrag, mă duc frumusețe. acasă. Acum părăsesc fundul Moldovei. Cred că ar trebui să tragem și o concluzie, nu? Dar nu, cuvintele sunt de prisos. Am demonstrat ceea ce era de demonstrat, că și românul e al naibii de ospitalier și de frumos și am
Am dat peste oameni minunați, mâncare, tradiție, folclor, muzică, dans. M-am simțit extraordinar de bine, am fost primit extraordinar și sper să mai revin. Vă invit și pe voi să vedeți locurile astea minunate. Nu doar că am ajuns la... Era vorba să am bugetul de $5 pe zi, nu? Cum era bugetul meu de călătorie prin lume. N-am cheltuit, sincer vă spun, decât 2 călătorii de RATB ca să ies din București. Și am luat 182 și odată până în Afumați. Atât. Deci nici pe mâncare. Am mâncare pusă de acasă, șnițele și alte chestii. Atât de darnici și de generoși și de minunați oameni am întâlnit. Ce să mai... N-am cuvinte. Asta e. E wow. Se încheie aventura numită Fundul Moldovei. A fost o provocare pe cinste. M-am simțit al naibii de bine și chiar mi-a plăcut că am avut parte de aventură, de nisoare, de viscol și ce mai? Totul se poate. Hai că se poate dacă îți dorești ceva și nimic nu e imposibil. E cam frig, am pus fesul, plouă, ninge un pic, poate vine mașina, cuplung, gata! Mamă! M-a oprit! Ce vreau să zic? Trăiți? Spre Câmpul Lung? Dar bani nu am. Bine!